Suntem astăzi alături de Cristi, care a câștigat. El este participant de la Trading Floor 2, chiar este o persoană care face parte din persoanele care au organizat, au lucrat foarte mult acolo, au pus foarte mult efort și am organizat un concurs pentru cei ce nu știu în cadrul Trading Floor-ului ca să încurajăm cumva lucruri și așa mai departe și performanță. Am organizat un concurs acum 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, ceva de genul, în care câștigătorul după o săptămână avea ocazia să facem împreună o tură și să povestim cu mașina și așa mai departe și Cristi a fost cel care a câștigat. Practic, regulile erau cel care aduce cel mai bun randament la final de săptămână în baza unor parametri, pentru că evident nu te apuci și execuți 100 de tranzacții la plezneală, trebuie să respecti strategia și așa mai departe. Câștigătorul vine și facem această tură și azi este ziua. Cristi, câte tranzacții ai avut executate? Am avut 2 tranzacții executate în săptămâna aceea, ambele pe DAX. Au venit în ultimele 2 zile, joi, vineri. Deci în primele zile încă nu eram destul de bine în clasament, dar ultimele 2 zile mi-au dus un randament bun. Ok, deci a fost cumva s-a plimbat clasamentul. Da. A fost constant, pentru că alții au luat tranzacții și în prima zi și în ultima, adică a fost până în ultimul moment. Care este riscul care a fost alocat pentru tranzacții? Ambele riscuri au fost, ambele tranzacții au produse cu risc 1%, acesta a fost și regula concursului, deci toată lumea a luat cu același risc, dar RR puteai să lași oricât simțeai. Un trade l-am lăsat până la 2,7 și unul până la 2,3. Erau niște targeturi pe care... Deci 5 RR. 5 RR în total, Ok, și riscul pentru aceste tranzacții? 1%. Ok, 1% risc pentru fiecare și pentru una și pentru Prima dată